Membrii comunității Occupy Guguța au pichetat astăzi coala sediul Partidului Democrat, unde au cerut socoteală, deoarece îi bănuiesc pe politicieni că au venituri nedeclarate. Manifestanții s-au interesat de unde iau ștabii pe de bani pentru obiecte de lux. Deocamdată niciun comentariu. Anterior, membrii comunității Occupy Guguța au publicat un filmuleț video cu mașinile luxoase parcate în fața sediului Partidului Democrat. Purtătorul de cuvânt al formațiunii, Vitalie Gamorari, nu ne-a răspuns la apel pentru a comenta evenimentul.